Vă amintiți povestea Tinerețe fără bătrânețe din copilărie? Ce ați înțeles din ea la 7 sau 8 ani și ce înțelegeți acum cu adevărat? Mărturisesc că atunci când m-am apucat să pregătesc acest episod și am început să o citesc din nou și să fac cercetările de rigoare, am rămas uimită. Am descoperit sub povestea pe care o știam cu toții straturi de metafore despre confruntările noastre de zi cu zi, despre cele mai mari frici, dar și despre dorințele noastre. Am înțeles atunci că basmele nu sunt doar povești, sunt de fapt o chintesență a vieții noastre, niște hărți ale sufletului care ne arată drumul. Iar Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte este poate cea mai complexă și relevantă poveste pentru harta omului modern. Bună ziua tuturor! Sunt Diana Todoruț și bine ați venit la un nou episod despre trup, minte și suflet. Împreună cu invitata mea de astăzi, Melania Caitor, vă invit să citim împreună această hartă și să-i desprindem învățăturile esențiale pentru viața noastră. Bună, Melania, și bine ai venit! Bună, Diana, și bine te-am găsit și îți mulțumesc mult că m-ai invitat să vorbim despre această frumoasă poveste. În discuțiile noastre anterioare, bineînțeles că ideea era hai să vorbim despre povești pentru oameni mari. Dar ne-am dat seama, vorbind una cu alta, că de fapt chiar și poveștile pe care le considerăm noi pentru copii au straturi care se referă și la oamenii mari, de altfel. Și ne-a fost nu prea ușor să alegem o poveste. De fapt, noi avem în plan să abordăm mai multe povești. Da. Da. Dar prima ta alegere a fost această poveste, Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte. Ție cum ți s-a părut povestea când ai citit-o acum, recent? Acum, citită după aproape 40 de ani, mi s-a părut total diferită și am găsit alte sensuri pe care le găsisem în copilărie, când am citit-o prima dată. A fost fascinant să o citesc pentru prima dată, știu că m-a marcat această poveste. Și acum, bineînțeles că în interpretarea acestei povești, cred că se reflectă toată experiența mea de viață și o poveste cu titlul Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte este foarte actuală în momentul de față, pentru că toată lumea își dorește tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte și poate nu doar în momentul prezent, poate că oamenii dintotdeauna și-au dorit tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Așa că Petre Ispirescu a fost foarte inspirat să-i dea acest titlu sau poate chiar l-a găsit undeva în folclorul românesc. Da, mult diferită, putem să discutăm, dacă vrei, pas cu pas și să luăm această poveste, să o analizăm puțin, să o desfacem pe bucăți și să-i găsim sensurile ei ascunse. Așa cum ai pornit acum în discuție, că toată lumea își dorește tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, este cumva, ar fi antidotul fricii pe care o avem de sfârșitul care ne așteaptă pe fiecare dintre noi la un moment dat și de decrepitudine. Pentru că bătrânețea, nu mai ești tânăr, nu mai ești așa de frumos, totul se îmbătrânește, totul se veștejește, totul se micșorează, se înțepenește. Frică, vrem să rămânem tot timpul tineri. Da, există frica de moarte și aceasta este o temă recurentă în literatură. Este una dintre marile teme ale literaturii universale. La fel, găsirea tărâmului în care nu există moarte, ci doar tinerețe și atât, este ceva arhetipal, vine chiar din Biblie, când înainte de a mușca din măr, Adam și Eva trăiau în acel tărâm Eden, în care nu exista nici boală, nici suferință, nici moarte. Prin urmare, erau concepuți să rămână tineri și doar pentru că nu au respectat această interdicție și și-au dorit un alt pattern, mușcând din mărul cunoașterii,
au ajuns să cunoască, într-adevăr, și moartea. Și întoarcerea la acel tărâm, la Edenul original, a rămas undeva în subconștientul oamenilor și cumva ne dorim să trăim cât mai mult și să ajungem pe acel tărâm pe care am mai fost odată. Adam și Eva și toți cei care trăiau atunci au fost pe acel tărâm unde nu exista moarte și unde totul era lipsit de orice boală și suferință și moarte. Și atunci această temă, da, este o temă foarte actuală și o temă care, perenă, aș putea să spun. Nu cred că există generație sau nu cred că există om pe planeta asta care să nu dorească să trăiască veșnic, să moară. Decât poate cazuri foarte rare și atunci vorbim despre altceva, dar în esență orice ființă, până la urmă nu numai noi oamenii, dar și ființele, tot ce ființează, chiar și o plantă se îndreaptă înspre soare, își dorește să trăiască, animalele se feresc de pericole. Deci tema asta este cumva o temă universală și universal valabilă în conștiința noastră, a oamenilor și chiar și în comportamentul și în instinctele animalelor și chiar și în comportamentul plantelor. Tot ce este viu își dorește să rămână viu. Putem interpreta și așa, dar eu aș pune o întrebare filozofică. Dacă era o viață fără de moarte, eu văd în sensul ăsta viață în ghilimele, oare chiar trăiau? La întrebarea asta este foarte greu să răspunzi pentru că nu știm cum este acolo, în acel tărâm, și doar curiozitatea l-a împins pe Făt Frumos să ajungă acolo și promisiunea tatălui. Hai să ne întoarcem puțin la poveste și să o analizăm un pic, da? Ca să ne dăm seama că această poveste este într-adevăr una fabuloasă și una care merită desfăcută și dezbrăcată strat cu strat. Făt Frumos se naște în niște condiții, să zicem, excepționale, dar cumva le avem și în zilele noastre. Împăratul și împărăteasa se spune că au făcut tot ce trebuie, s-au dus pe la medici, pe la vragi, chiar și la astrologi și n-a reușit împărăteasa să rămână însărcinată decât în momentul în care s-a dus la un fel de vrăjitor care i-a dat niște leacuri speciale și i-a spus că va rămâne însărcinată, dar nu va avea parte de acel copil. Și putem să facem o analogie cu vremurile în care trăim, în care femeile au început să rămână foarte greu însărcinate, unele dintre ele, și există un trend, există și seriale pe Netflix, eu chiar am vizionat unul, în care femeile se chinuie, se străduiesc să rămână însărcinate pentru că asta este menirea femeii și a copilului, da? De a perpetua specia noastră, de a aduce copii pe lume și prin asta se transmite viața și cunoașterea mai departe. Și Făt Frumos, acesta se naște în niște condiții speciale, el înainte de naștere plânge foarte tare, nu dorește parcă să se nască. Și ca să nu mai plângă, și aici să ne oprim puțin la sintagma ca să nu mai plângă și o să discutăm un pic mai târziu, ca să nu mai plângă, tatălui împăratului promite Marea cu Starea, bineînțeles că el, fiind un prinț, tot în ghilimele spun prinț, deși primește multe promisiuni, nu-i convine nimic, nici bogății, nici femei frumoase, nici aur, nici împărății și așa mai departe, tatălui, nemai știind ce să-i promită, îi promite tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Și atunci Făt Frumos tace și în sfârșit se naște, că până atunci nu vrea să se nască. Exact, în sfârșit se naște. În urma acestor promisiuni, cu vișina cireașa de pe tort, promisiunea supremă, care ne duce la timpurile originare din Eden, el în sfârșit binevoiește să se nască.
dacă îi promite tatălui tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, el se naște. Și acum să ne gândim la promisiune. Promisiunea pe care o face un părinte către copilul lui. Ce are voie să-i promită un părinte copilului și dacă îi promite, are voie oare să nu se ține de promisiune? E o bună întrebare, dar săracul împărat nu s-a gândit că așa mare povară vine pe spatele lui, că fiul lui, făt frumos, va cere să îndeplinească această dorință pe care sunt sigură că împăratul considera absurdă chiar și atunci când a făcut-o, dar nu mai știa ce să facă. Exact, îi promite să facă, doar să nu mai plângă. Exact. Acest comportament al părinților de a le promite copiilor orice, doar să nu mai plângă, să tacă, cumva îl vedem și în zilele noastre. Corect. Părinții nu mai au răbdare să își lase copiii să plângă. Noi, părinții, nu mai avem această răbdare și le promitem orice, numai să nu mai plângă. Exact cum face și împăratul și aici aș face o analogie. Dacă un părinte citește această poveste, poate să extragă învățături de părinte din ea. Adică îi citește copilului povestea, dar poate să extragă și învățături de părinte. Oare este bine să fie și el un părinte precum împăratul, să-i promită copilului marea cu sarea? Este un comportament bun? Răspunsul este, bineînțeles că nu, pentru că promisiunea pe care i-a făcut-o, copilul trebuie neapărat să o aibă. El trebuie să obțină ceea ce părintele îi promite. Și aici ne gândim la promisiuni de tot felul sau la etichete de tot felul. Dacă un părinte îi spune copilului tu ești bun la matematică sau îi spune unei fetițe tu ești băiețoasă sau îi spune cuiva tu nu te descurci cu banii, tu nu știi să-ți pui lucrurile în ordine, tu ești fraier. Copilul așa va fi, pentru că aceasta este ca o promisiune. Exact cum împăratul a promis la naștere, tu vei avea tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. El a avut până la urmă. Până la urmă și-a procurat-o, dar și-a procurat-o singur. Să avem foarte mare grijă ce le promitem copiilor și ce le spunem, pentru că toate sunt promisiuni. Fie că tu ești nervos pe el și îi spui ești un prost, se va adeveri la un moment dat, sau îi spui ești un dezordonat sau nu ești în stare să, și putem să punem orice acolo, aceste promisiuni, între ghilimele, se vor îndeplini și dacă nu se vor îndeplini, copilul și le va îndeplini singur. Da. Prin urmare, acest făt frumos al nostru, în momentul în care crește frumos, are parte de o educație aleasă, este bogat, părinții oferă tot ce are nevoie și educație și pe partea de sănătate și pe partea de spiritualitate, da? El primește absolut tot, da? Atenție părinților care dau copilor absolut tot, dar absolut tot, astfel încât copilul nu mai are nevoie de absolut nimic, dar la un moment dat, când este mare, adult, după ce a primit totul, își aduce aminte de o promisiune pe care încă nu a primit-o. Și ce să vezi, se duce la tatălui și zice, tată, mi-ai promis tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Iar tatăl lui spune, păi ți-am promis, dar așa ceva nu există. Ba da, există, pentru că acea promisiune s-a întipărit cumva în codul lui genetic. I-a promis-o chiar în momentul nașterii. Și aici, când vorbim de promisiuni, putem să spunem și toate atributele pe care le dăm noi copiilor noștri în codul genetic. Adică dacă noi suntem harnici, ne place să citim, am fost silitori la școală, avem toate șansele ca prin codul nostru genetic, prin promisiunea genetică pe care le dăm copiilor, copiii noștri să fie la fel. Dar dacă noi am fost invers, leneși, am evitat să ne îndeplinim sarcine și așa mai departe, tot prin acest cod genetic sau cod de comportament, tot o promisiune este în ghilimele,
Până la urmă, oferim și acest model copiilor. Așa că această poveste este și pentru părinți, mai ales pentru părinți. Codul genetic e una, dar educația este cealaltă și apropo de ce ziceai că în general, părinții, chiar și când nu au atât de mult, încearcă să facă totul pentru copiii lor și să le dea totul și să le facă viața cât mai ușoară. Din păcate, pregătesc din el un făt frumos și nu un erou. Un copil, chiar dacă tu ai posibilitățile să-l crești îndestulat, e bine câteodată să-l mai lași să facă față provocărilor vieții, așa la nivelul lui, la cât poate el, ca să se forjeze puțin prin ceea ce înseamnă viață. Pentru că dacă crește ca un făt frumos și nu a avut nicio provocare în viața lui, va avea grijă la un moment dat, când ajunge la adolescență de obicei, să-și creeze propriile provocări. Și atunci poate e mai greu sau poate e mai dificil să le gestionăm. Exact, ai pus punctul pe ei. În momentul în care se plictisește de tot ce primește, va trebui să-și facă propriul drum, propriul destin. El oricum își face propriul drum și propriul destin. Și în această frumoasă poveste, foarte frumos, deși împărăteasa plânge, vai, nu mă părăsi, tatăl la fel, nu are ce să-i facă, pentru că acest copil crescut, devenit adult, se va duce să îndeplinească promisiunea tatălui. Merge cumva pe acest pattern al tatălui. Putea să meargă... Mi s-a părut cool promisiunea. Exact. Putea să meargă și pe un pattern al mamei. Putea să-i promită mama ceva la naștere. Da. Însă, de data aceasta i-a promis tatăl. Și se duce și își găsește, până la urmă, vrea să ajungă neapărat în acel tărâm intitulat Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Părinții devin înțelepți de data asta, îl lasă, de fapt nu au de ales, nu au de ales părinții în general, noi da. părinții nu avem de ales. Copilul pleacă, îi dăm ce putem la plecare, da, știm cu toții, împăratul îi dă și el ce poate la plecare, îi dă o oaste de 100 de soldați, merinde pentru nu știu câte zile, niște instrumente, exact așa cum dăm și noi copiilor noștri instrumente, prin educație, prin tot ce învățăm de-a lungul timpului. El primește coi, suliță, instrumente specifice unei împărății, da? El urmează să fie un conducător, un împărat, așa își doresc părinții lui, să devină împărat, să-i urmeze, da? Cum ne dorim cu toții. Și pleacă și este gata, capabil să înfrunte orice opreliște ca să ajungă în acel tărâu. Dar înainte de plecare, își alege un cal. Bineînțeles că la curtea palatului există foarte mulți cai, foarte frumoși, de toate felurile, de toate soiurile. Unul mai frumos decât celălalt și totuși copilul își alege cel mai răpciugos cal. Adică face niște alegeri pe care părinții lui nu le înțeleg. Așa cum dacă ne referim la viața noastră de părinți, uneori nici noi, părinții, nu înțelegem alegerile pe care le fac copiii noștri. Dar sunt alegerile lor. Așa răciugos cum și ales pe acel cal, cu acela defilează până ajunge în tărâmul Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Însă se dovedește, culmea, această alegere a fi una foarte bună. Vezi, intuiția copilului. Este bine să îți lași copilul să-și folosească intuiția, să-și folosească și el, să-și pună amprenta asupra vieții lui, să facă propriile alegeri. Chiar dacă tu, ca părinte, consideri că sunt proaste, nu? A ales un cal răcigos. Păi ce împărat ar fi de acord cu această alegere? Păi eu îți dau aici cei mai frumoși cai, bine hrăniți, bine antrenați și tu ți ales calul cel mai răpciugos. El își ia calul răpciugos, se dovedește a fi o alegere foarte bună. Este de fapt un cal răpciugos mascat,
de fapt este un cal extraordinar, cu atribute extraordinare sub masca acestui cal răpciugos. Cumva copilul acesta de împărat, deși i s-a oferit totul pe tavă, a găsit undeva în fundul sufletului, a găsit modestia. Și aici aș face o paralelă cu fata moșului și fata babei, când fata babei alege din pod drept răsplată cea mai mică și cea mai urâtă cutie și se dovedește că în acea cutie urâtă sunt bogății nemai întâlnite, iar fata babei, care este lacomă și foarte puțin modestă, își alege cea mai mare cutie, cea mai frumoasă la exterior. Prin urmare, această poveste ne spune și le spune și părinților, nu contează exteriorul, contează intuiția și interiorul și nu contează că tu nu ești de acord cu alegerea copilului tău, important este să-l lași să-și facă alegerea, pentru că el alege pentru sine, nu alege pentru tine. El alege pentru sine, Făt frumos alege calul care poate să-l ducă în acel tărâm. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Dacă ar fi ales alt cal, nu ar fi ajuns acolo la destinație. Deci trebuie să avem încredere în alegerile pe care le fac copiii ajunși la maturitate. Ziceai că nu contează exteriorul, adică putem avea o cutie frumoasă în care să nu avem nimic și putem avea o cutie mai urâtă în care să găsim un adevărat tezaur. Deci e vorba de interior. Citind povestea asta până la capăt, calul mi-a făcut impresia că ar putea fi cumva analogia sufletului lui Făt frumos. Sigur, calul poate fi și sufletul lui Făt frumos, dar nu numai sufletul, poate să fie și vehiculul sau instrumentul fabulos care îl duce până acolo. Sau poate să fie două lucrurile în același timp sau chiar și spiritul, da? Spiritul care este răpciugos, adică acel cal probabil a stat în grajd foarte mult, nu a avut nimic de făcut. Acum facem analogie cu sufletul, acel copil nu a avut nimic de făcut, nicio provocare, că a primit totul pe tavă și sufletul lui era răpciugos, era dornic de aventură. Nu era dezvoltat cum trebuia, nu era hrănit. Exact. Și apoi, ca să ajungă, este foarte bună analogia asta cu sufletul, pentru că ca să ajungă acolo, calul acesta trebuie să se întremeze. Și el și cere. Da? Dacă e suflet, înseamnă că înainte să plece în călătorie, trebuie să-și hrănească bine sufletul. Și-l trateze foarte bine. Pentru că era plin de bube, era în suferință, era un cal slab, adică era un suflet slab, neantrenat și atunci îl hrănește cu orez cu lapte, fiert în lapte. De data asta, acest suflet cal a dorit și mai și. Adică a avut nevoie de pregătire sufletească înainte să facă această călătorie. O călătorie grea, aproape imposibilă, dar până la urmă eroul ajunge la destinație. Făt frumos se transformă ușor într-un erou și nu mai este copilul acela căruia i s-a pus totul pe tavă. În momentul în care ajunge să se întremeze, el împreună cu calul sau el împreună cu sufletul, așa cum bine ai făcut analogia, va reuși să facă și călătoria, care este o călătorie grea, dar foarte interesantă. Pentru că cumva, dacă mi-aduc aminte, tocmai calul știa drumul, acel cal știa drumul către împărăția tinereții fără bătrânețe și a vieții fără de moarte. Foarte bine ai punctat aici, da. Numai sufletul, deci dacă acel cal este suflet, numai sufletul știe drumul până la destinație. Degeaba ai o armată, degeaba primești de la tatăl tău împăratul o armată de 100 de soldați, că nu ai ce să faci cu ea. Degeaba primești cel mai bun cal, să zicem în zilele noastre, cea mai bună mașină. Cu cei mai mulți cai putere, hai să rămânem la mine. Da? Că dacă nu-ți urmezi calea sufletului,
și nu-l asculți, nu vei ajunge la destinație cu toate ajutoarele pe care le poți primi de la părinții tăi. Aici ai punctat foarte bine tu, dacă nu-ți urmezi calea sufletului, că doar sufletul cumva îți știe calea. Exact. Și atunci această poveste, vezi, Dia, este o poveste care nu este doar pentru copii, este și pentru părinți în același timp. Mie asta mi se pare fascinant la ea, că în timp ce citești copilului povestea și el înțelege în funcție de experiența lui de viață, că noi atâta înțelegem din povești, în funcție de experiența noastră de viață, tu care ai trecut prin viață și ai mai multă experiență, înțelegi mai mult. Și dacă mai trăiești încă 20 de ani, chiar aș vrea să o citesc și peste 20 de ani, să dea Dumnezeu să mai trăiesc, să o citesc și să văd ce înțeleg atunci, după încă 20 de ani. E foarte bine să citim și să recitim marile povești, pentru că această poveste este una dintre marile povești, datorită temei pe care o abordează și datorită modurilor inedite de a ne explica lucruri simple în întâmplări și de a ne ajuta să desfacem strat cu strat până ajungem la esență. Deci, Exact. faptul că trebuie să-ți hrănești sufletul înainte să pleci într-o călătorie este deja un model prin care ajungi la esență. Este un pattern prin care ajungi acolo unde îți dorești să ajungi. Și dacă tu ca și copil poate nu înțelegi mare lucru din această poveste, dar știi că înainte să pleci în călătorie, dacă ceva este bolnav, defect, slab, trebuie să hrănești mai întâi ca să poți să ceri. Întâi trebuie să oferi ca să primești. Deci Fă-ți frumos întâi oferă calului cea mai bună hrană și cea mai bună îngrijire, oferă sufletului cea mai bună hrană și cea mai bună îngrijire, ca el după aceea să te ducă peste mări și țări până la destinație. După anumite peripeții, Fă-ți frumos ajunge în tărâmul tinereței fără bătrânețe și viață fără de moarte. Un loc unde nu se întâmpla mare lucru, era multă fericire, liniște, nu știu, o viață sau cum o putem numi, în stază o văd eu. Da, era o viață, nu știu dacă în stază, pentru că în povestea respectivă, Fă-ți frumos întâlnește 3 zâne minunate. Bine, ajunge greu până acolo, o să vorbim și despre asta, că am sărit un pic niște etape, dar nu-i nimic. În momentul în care ajunge acolo, el ajunge după un mare efort și tot ce obții cu mare efort este apreciat de suflet, de către suflet. La început, da. La început, exact. Până te obișnuiești cu ceea ce Da. Și Fă-ți frumos are tot ce-i trebuie acolo. Se căsătorește cu zâna cea mai mică, acolo este doar fericire, doar bucurie, toată lumea este fericită, mâncare există, natura este prietenoasă, păsările, animalele sunt prietenoase, anotimpurile sunt prietenoase, castelul este frumos ca o nestemată, nu poate să-ți lipsească nimic acolo. Și totuși, în momentul în care Fă-ți frumos se duce într-o zi într-o plimbare, el ajunge cumva în Valea Plângerii. Aici iarăși este o temă care mai apare în literatură de multe ori și este tot biblică, pentru că este izgonirea din rai. Ajunge în Valea Plângerii pentru că nu respectă interdicția. La început zâna îi spune: poți să te plimbi prin toată împărăția. Exact așa cum Dumnezeu îi spune lui Adam și Evei: poți să mănânci din toate fructele, doar din măr să nu guști. Așa îi se spune și lui Fă-ți frumos. Deci vedem analogia clară. Da. Poți să mergi pe unde vrei, doar să ai grijă să nu ajungi în Valea Plângerii. Pe acolo nu ai voie să plimbi. Și bineînțeles că Fă-ți frumos nu respectă această interdicție și ajunge, spune el din greșeală, în Valea Plângerii. Și în momentul în care ajunge în Valea Plângerii, se contaminează cu acest sentiment pe care noi îl numim dor. Dor.
este cuvântul care nu există decât în limba română. Așa e. Este dorul. Dorul acela de părinți, de locul natal, de locul unde a crescut. Și se întoarce, bineînțeles, la cele 3 zâne și le spune zânelor, uite ce e, este foarte bine cu voi, mă simt extraordinar aici, nu-mi lipsește nimic, însă sunt cuprins de dor. Și acum toată lumea știe, toată lumea a fost cuprinsă de dor, măcar o dată în viață. Da. Când dorul acela sfârșitor care îl determină să se întoarcă, iar zânele îi spun, nu te întoarce pentru că nu mai găsești nimic acolo. Tu crezi că au trecut doar câteva săptămâni, dar în fapt au trecut sute de ani. Toți ai tăi au murit deja, castelul nu mai există sau este năpădit de buruieni, s-au schimbat lucrurile. Însă el este foarte încăpățânat, acest prinț, acest plăcău, și cuprins de dor, el se întoarce. Cu calul, bineînțeles, sau cu sufletul, cum bine ai zis. Se întoarce cu sufletul acolo, însă sufletul ce îi spune? Eu te duc până acolo. Dar dacă ai de gând să stai și măcar o oră, să știi că nu te aștept. Eu mă întorc. Pentru că sufletul lui era acolo, la tinerețe, fără bătrânețe și viață fără de moarte. Pentru că asta a fost promisiunea primordială. El asta a auzit prima dată când s-a născut, în prima secundă. El de aceea s-a născut. Sufletul acestui făt frumos s-a născut tocmai ca să găsească tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Și atunci sufletul știe că el nu va putea rămâne acolo, îl lasă pe el. În momentul în care îl lasă, prințul, făt frumos, constată că toată lumea a murit, că au trecut sute de ani de atunci, de când el a plecat, și în câteva minute îmbătrânește accelerat și moare. Practic îi moare trupul, dacă ne gândim că calul s-a întors înapoi în tărâmul acela edenic. Și atunci iarăși ne dăm seama că această poveste este o poveste care are o temă universală, întoarcerea sufletului către momentul original. Da? Noi avem acest suflet de înfrumut pe perioada vieții, este închis în trupul acesta, ne ghidează, dacă îl ascultăm, bineînțeles, și în momentul morții sufletul se întoarce la sursă. Da? Da. Așa cum se întoarce calul la sursă, la tărâmul acela, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Practic este o lecție foarte frumoasă despre cum putem îmbătrâni și cum putem accepta moartea, pentru că cuprins de dor, acest făt frumos acceptă și moartea, nu mai dorește să se întoarcă, pentru că dacă și-ar fi dorit să se întoarcă acolo cu trupul, i-ar fi spus că lui, ok, bine, am văzut că aici nu mai e nimic, du-mă înapoi. Calul l-a avertizat și o oră dacă vei sta, să știi că eu nu voi sta nici măcar o oră pe tărâmul acela de unde am plecat. Da? Și el totuși, trupul lui totuși dorește să moară. Dorește să se facă una cu țărâna. Da? O altă temă importantă din literatură și din filozofia umană, faptul că noi din pământ suntem și în pământ ne întoarcem. Suntem sculptați din lut și devenim ulterior lut. Iar sufletul este această scânteie, da, foarte bine spus, care ne animă pe perioada vieții și care ne părăsește atunci când murim. Deci o poveste filozofică tare, poate grea pentru copiii foarte mici, fascinantă până la momentul în care făt frumos ajunge în țărâmul tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Eu recomand că dacă copilul este foarte mic, să nu îi se citească decât până acolo, când ajunge la tărâmul acela, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte și se căsătorește cu zâna. Este o poveste cu happy end extraordinară și foarte bună pentru un copil mic. Dar dacă copilul este mai mare, poate să citească toată povestea și poate să-și dea seama că
viața este urmată de moarte și că la un moment dat, orice ai face, ajungem și în punctul acesta. Nu scapi, da. Da. Iar Tinerețe, părinții spune. pot și ei să vadă că această poveste este o filozofie de viață și să-și extragă și ei din această poveste propriile învățăminte vis-a-vis de creșterea și educația copiilor. Vis-a-vis de ce dăm, cât dăm, cum dăm, vis-a-vis de ce promitem, cât promitem, când promitem. Nu îi promitem copilului într-un moment critic sau vulnerabil, nu îi promitem ceva că plânge. Atunci nici noi nu suntem chiar în stare să fim lucizi. Mhm. Suntem poate nervoși sau iritați sau frustrați și atunci, da, nu e cel mai bun moment pentru o decizie sau o promisiune. Exact. Dar această poveste nu este doar pentru părinți de copii, este pentru orice adult, de fapt, care poate să n-aibă copii la un moment dat. Exact. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte îmi sună mie așa puțin ca tărâmul eternității. Și pentru mine, tărâmul eternității poate să fie doar unul, cel în care nu suntem în forma fizică. Adică, în accepțiunea noastră terestră, poate să fie chiar moartea. Pentru că doar atunci nu se mai întâmplă nimic, doar atunci nu mai există polarizare, nu mai există suferință, există poate numai fericire. Așa ni se vinde rețeta, nu? A cerului sau a raiului, da? Și atunci cumva eu văd că, domnule, avem noi aceste dorințe de a trăi veșnic, de a fi veșnic fericiți, dar acestea sunt utopii, sunt niște lucruri pe care nu putem să le avem în corpul fizic, în viața materială, pentru că asta este definită de tensiunea între plus și minus, între fericire, dar și tristețe, între bucurie, dar și și durere. Și așa mai departe, între noapte și zi, între frig și rece. Nu este un loc unde este, nu știu, numai plus, să zic așa. Tu cum vezi? Exact așa văd și eu, pentru că tot plusul nu este relevant decât în raport cu minusul. Corect. Fericirea nu este relevantă decât în raport cu tristețea. Bucuria, să zicem. Bucuria nu e relevantă decât în raport cu tristețea. Dacă eu vreau să-l învăț pe copil să cunoască bucuria, nu are niciun reper al bucuriei dacă nu a trecut prin tristețe. Acolo, tristețile lui mici, că s-a rupt o jucărie, că i s-a furat jucăria preferată sau că nu are creionul preferat sau alte mici tristeți pe care le au copiii, de care noi tot timpul vrem să-i ferim. Dacă nu îi învățăm și ce este tristețea, nu vor ști ce este fericirea, ei vor trăi într-o stare din aceea de liniară, în care nu se întâmplă niciun sentiment, nici de fericire, nici de tristețe. Exact cum nu poți să știi ce e la cald dacă nu știi ce e la frig. Vara nu mai poți de cald, iarna nu mai poți de frig. Știi foarte bine. Iar starea aceea în care nu ți-e nici cald, nici frig, este o stare, o stază, da? În care ne simțim bine sau ne simțim neutru. Pentru că bine poți să te simți și când este cald, bine poți să te simți și când este frig. Iar în momentul în care totul este neutru, nu te mai simți nici cum. Și atunci, da, acel tărâm în care nu se întâmplă nimic, în care n-ai nimic de făcut, / acea copilărie în care n-ai nicio provocare și totul ți este întins pe tavă, este ceva foarte plictisitor. Asta trebuie să învățăm. Cumva fără scop. Deci nu mai ai niciun scop în momentul ăla. Pentru că tu deja, nu, scopul suprem este fericirea pentru fiecare om, cred că, da? Dacă tu ai ajuns în starea aia, păi nu mai ai de acolo niciun scop.
Care e scopul tău mai încolo? Poți să Nu ai un mai... scop să menții această fericire. Dacă există ceva, un pericol, dacă un pericol stă la pândă, atunci da, scopul poate să fie menținerea acelei stări de fericire. Dar dacă nu ai niciun pericol, dacă totul este liniar, la un moment dat, parcă și timpul nu mai are nicio însemnătate sau nu-ți mai dai seama de trecerea timpului, trăiești într-un prezent continuu, da? În care nu se întâmplă aproape nimic nou. Ori creierul nostru, de când ne naștem și până murim, tot timpul primește stimuli noi, experiențe noi de viață. Așa învățăm. Fără acești stimuli noi nu am învățat nimic. Pur și simplu doar am ființat ca o plantă, am stat, am primit apă și soare și căldură. Nu ar fi nevoie să ne mișcăm. Nu ar fi nevoie să ne zbatem uneori. Nu ar fi nevoie să ne rupem mușchii ca să facem alți mușchi. Să ne rupem neuronii ca să facem alți neuroni. Pur și simplu am trăit într-o stare liniară în care nimic nu s-a întâmplat. Și da, este foarte important să trăim lucruri, dar cu prudență, bineînțeles. Există o măsură în toate, până la urmă ajungem tot la această sintagmă. E bine să fie o măsură în toate. Exact. În cazul poveștilor nu prea există măsură pentru că eroii se duc către lumi nemai întâlnite, da? A fost odată ca niciodată. Da? Un loc nemai întâlnit, întâlnește personaje nemai întâlnite. Provocările sunt nemai întâlnite și de-aia le povestim. Așa să povestim orice, că am fost la piață și am cumpărat 1 kilogram de roșii, nu este relevant, nu este interesant, nu a făcut nimic ieșit din comun. Da. Le aduc în discuție lucruri ieșite din comun. Ce s-a întâmplat? Rita, dă-te jos, Rita, nu mai trânti. Vorbeam mai înainte de Eden. Da. Și de tărâmul acesta al tinereții și vieții veșnice. Și ai menționat că în fiecare dintre aceste tărâmuri ideatice există o interzicere. Nu mânca din pomul cunoașterii, binelui și răului. Binele și răul. Da. Nu te du în valea plângerii. Ce am observat eu că la aceste îndemne nu există explicația. De ce să nu faci acea acțiune? În general, scuză-mă, numai vreau să fac o paranteză. Am observat că la copii, părinții așa le zic, nu fă asta, că nu știu, nu e bine. Nu fă aia la altă, că nu e bine. Dar de obicei nu explică tot de ce nu este bine sau de ce nu știu ce, da, nu are voie să facă. Și copilului îi rămâne în cap doar nu ai voie să faci chestia asta. Și ce face copilul? Bineînțeles, când prinde ocazia. Exact acel lucru face. Pentru că el n-a înțeles de ce nu trebuie să facă. Din punct de vedere educațional și pedagogic, cum vezi asta? Interzicerea fără explicații sau... Păi cred că de aceea s-a și întâmplat acel lucru. Nu a existat explicația. Pur și simplu ascultarea oarbă, fără explicație, poate să ducă la acest comportament în care personajul poate să fie unul mai curios și dacă nu îi dă nicio explicație, poate că vrea să-și caute singură explicația. Ia să văd, de ce nu trebuie să ajung acolo? Ce este acolo de eu nu am voie să ajung? Dacă s-ar fi dat explicația, atunci și ar fi fost asimilată această explicație, nu cred că s-ar mai fi ajuns. Nu ar mai fi existat nici această poveste. Dar nedând explicația, și cred că nu s-a dat intenționat această explicație, ca să vadă, să se folosească cumva liberul arbitru, da? Eu pot să ascult sau pot să nu ascult. Eu pot să ascult de părinte, da? Sau pot să ascult de intuiția mea. Și atunci
Există copii care ascultă în anumite situații și în alte situații nu ascultă. Sau există copii care ascultă mai mult și copii care ascultă mai puțin. Ideea este că atunci când nu dai explicația, poți să te aștepți la acest comportament, că eroul, copilul, da, va merge acolo tocmai ca să vadă de ce. Pentru că această întrebare de ce este întrebarea cu care ne naștem. La vârsta de 4 ani, copilul întreabă într-una. De ce îndrăzare soarele? De ce lipesc stelele? De ce apa curge de sus în jos? De ce pisica zice miau și nu zice hau-hau? Da? Și cred că ei au nevoie de explicație. Noi, oamenii, în general, avem nevoie de explicații. În momentul în care nu dai explicația, fie asculți și avem și foarte multe personalități care ascultă. Deci persoane, când zic personalitate, spun personalitate psihică a omului, da? Există oameni foarte ascultători, care ascultă. Nu le trebuie neapărat o explicație. Ascultă de lege, ascultă de ce spune Biblia, ascultă de ce spune preotul, de ce spune părintele, da? Dar există și oameni care au nevoie de mai multe explicații. Și atunci, mai curioși din fire, nu se mulțumesc cu interdicția. Este într-adevăr bine dacă poți, în educația copiilor, să dai și explicația. Pentru că dacă dai explicația, șansele ca acel copil să se îndrepte într-acolo sunt mai mici. Nu există 100% certitudine că nu se va duce acolo și dacă îi dai explicația. Dar măcar ai mai făcut împreună cu el un pas înspre drumul spre acolo. Da? Adică ai mai mers încă 2 metri cu el explicându-i ce este acolo. Acum, dacă el se mulțumește cu explicația, bine. Dacă nu se mulțumește cu explicația, se va duce să vadă ce este acolo și este iarăși bine, pentru că își asumă. Tu poți să-i spui, vezi că dacă te duci acolo, te frigi. Exact. Dar tu îl avertizezi și părinții își avertizează de foarte multe ori copiii, vezi că te frige chestia și copilul tot pune mâna să te frige. Uneori ascultă de explicațiile noastre, ori nu. Dar este bine să le explicăm. În general, e bine să explici. Măcar atunci poate lua o decizie în cunoștință de cauză. Exact. Sau ia decizia și dacă o să se întâmple așa, eu tot vreau să fac acel lucru. Poate când îl face, învață cu adevărat lecția pe care ar fi trebuit să o transmită părintele, dar n-a fost în stare pentru că știi cum e. Dacă nu treci prin anumite situații, este foarte greu să-ți însușești învățătura din ea. Da, dar mai sunt și situații foarte multe în care părintele poate să se înșele. Poate să fie el foarte temător, poate să dea el explicații greșite sau poate să vorbească temerile din el, nu neapărat realitatea intrinsecă și atunci copilul poate să spună nu mă mulțumesc cu aceste explicații. Da, și asta este experiența de viață a fiecăruia. Și asta este un aspect foarte important, pentru că, în general, copiii ar trebui să meargă mai departe decât părinții lor, să evolueze un pas mai mult, că asta este datul, evoluția este egală cu viața. Deci viața evoluează în continuu, la fel și psihicul uman. Și probabil că învățăm mai mult fiecare generație. Exact, copiii își depășesc părinții. De regulă, copiii își depășesc părinții. În inteligență, în cunoaștere, în experiență de viață, în descoperiri. Da? Există foarte multe aspecte prin care poți să-ți depășești părintele. Dacă ți-a dat o educație bună, atunci îl depășești. Doar viața și experiența poate spune dacă a fost o explicație bună sau nu. Exact. În final. De o parte ne bazăm noi ca oameni pe ce primim de la ceilalți, toate cunoștințele, informațiile care vin din afară și le luăm ca atare.
acestea sunt o parte din ceea ce suntem noi și, pe de altă parte, ne sprijinim și pe experiența de viață. Eu, dacă am trecut prin diverse stări, prin diverse locuri, am trăit anumite sentimente, mi s-au întâmplat anumite lucruri, lucrurile care m-au făcut să sufăr, probabil că mă voi feri de ele. Lucrurile care mi-au fost benefice, mă voi duce într-acolo. Le voi implementa în continuare. Deci, experiența de viață este la fel de importantă ca și cunoașterea, care ni se transmite la școală sau acasă, sau cei 7 ani de acasă, sau ce aflăm din alte medii acum, copiii află din toate mediile câte ceva. Mai mult din celelalte medii, cred. Mult din celelalte, da. Unii dintre ei, da, care nu sunt ținuți în frâu, pentru că este momentul în care pe social media există informații de toate felurile și atunci trebuie să știi, să ții copilul puțin în frâu, să nu învețe chiar toate prostiile, pentru că nu tot ce circulă în social media este informație de calitate. Exact. Dar dacă știi unde să cauți, chiar și în social media, găsești foarte multe lucruri interesante. Ca orice lucru are parte negativă și parte pozitivă. Câte lucruri interesante și fascinante poți să înveți astăzi online? Sau chiar și pe aceste social media, chiar și pe Facebook poți să citești un articol interesant sau vezi un video interesant, nu? Dar, în aceeași măsură, sunt și aspectele de spălat pe creier, sunt și aspectele de prostire, sunt și chestiile care nu-ți aduc absolut nimic în viață. Doar... Uite, aș face o analogie între social media și tărâmul Gheonoarei sau tărâmul Scorpiei din poveste, da? Da. Prințul nostru, ca să ajungă la tinerețe fără bătrânețe, trebuie să treacă de Gheonoaia, care era o femeie foarte rea, și abilitățile lui, adică faptul că este un soldat destoinic, știe să mânuiască instrumentele pe care le-a dat tatălui, sabia, sulița, colțul și așa mai departe, reușește să o străpungă pe Gheonoaie și să o rănească. Se dovedește a fi mai puternic decât această Gheonoaie, care scoate foc, pârjolește tot în cale, da? La fel, dacă tu îi dai copilului instrumentele să navigheze în social media, ca și cum ar fi pe tărâmul Gheonoaie care scoate flăcări, da? Îi dai acele instrumente și el poate să discernă între bine și rău, între adevărat și fals, atunci el va trece de tărâmul acesta și își va extrage doar ce are nevoie, pentru că la un moment dat și Făt Frumos se împrietenește cu Gheonoaia. Adică și Gheonoaia aceea are și părți bune, nu numai părți rele. În momentul în care el reușește să-i dea piciorul înapoi, de exemplu, că a rănit-o și îi dă piciorul înapoi, se împrietenește cu ea, da? Deci este mai puternic decât tărâmul peste care apară, este mai puternic copilul, are abilități mai multe și poate să facă față acestui social media, atunci își va extrage de acolo exact ce are nevoie. De la Gheonoaie, Făt Frumos nu ia nici flăcările, nici limbile de foc, ia doar hrană. Îi dă hrană ca să meargă mai departe pe celălalt râu. Adică poți să-ți iei ceva hrană și din social media. Poți să urmărești anumite lucruri, anumite podcasturi, anumite... Uite, și noi să punem acest film pe social media, da? Și urmări fără probleme și poți să înveți ceva din el. Dar te poți și pierde. Gheonoaia îi spune lui Făt Frumos, vezi oasele acelea? Adică oamenii care au murit. Pe aceea i-am omorât eu. Deci acest social media, acest tărâm al Gheonoaiei poate să te și omoare dacă tu nu ai abilitățile la tine. Dacă tu nu ai venit cu instrumente, dacă părinții tăi nu ți-au spus, nu ți-au arătat, nu ai citit mai întâi o carte, trebuie să citești întâi cărți, să rezolvi probleme la matematică, să faci excursii pe bune cu părinții, să vezi, să vizitezi locuri și abia după aceea, după ce știi ce este acela munte,
să vezi imagini cu un munte sau să mergi pe social media, atunci tu nu vei mai crede totul. Da. Atunci vei avea discernământ, da? Și după ce trece Făt frumos de tărâmul Vionoaiei, ajunge bineînțeles la tărâmul Scorpiei, care era și mai și, da? Vezi că acest social media, putem să spunem că se transformă. Adică de la an la an este mai agresiv, mai manipulator, Da. mai plin de informație falsă. Dar cu toate acestea, Făt frumos o reușește să o învingă și pe ea. Ba chiar îi trage o suliță în cap. Și are 3 capete această scorpie, da? Și rămâne fără un cap. După care îi dă capul înapoi și iarăși primește hrană ca să ajungă mai departe pe tărâmul tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Deci da, există și posibilitatea să navighezi, să faci slalom printre această informație, ca și prințul, sau să zbori deasupra cu calul, cu sufletul și să ai discernământ, pentru că în momentul în care a zburat peste tărâmul Vionoaiei și peste tărâmul Scorpiei, calul a spus, ține-te bine. Ancorează-te bine în sufletul tău, dacă facem analogia cal-suflet, da? Da. Ca să poți să răzbați, da? Manipulativ, ce este un om care este ușor de manipulat? Cum este sufletul lui? Este un om slab, Imatur. imatur, da. Poți să-i spui orice, dar un om puternic care are mâinile înfipte în șaua calului și picioarele, da? Nu va cădea de pe cal, adică nu-și va Da. părăsi, Pierde echilibru. pierde echilibru, nu-și va pierde sufletul, exact. Foarte, foarte interesant. Să știi că am mai citit ceva în legătură cu palatul de pe tărâmul tinereței fără bătrânețe și viață fără de moarte. Cum că am putea să-l interpretăm ca o matrice, un uter universal. Pentru că acolo vedem că principiul feminin este foarte puternic reprezentat. Sunt 3 zâne sau 3 prințese ce sunt ele acolo. Și Făt frumos este acolo ca într-un uter matern, îngrijit de cele 3 prințese, nu-i lipsește nimic, căldură, cum ai zis tu, lumină. Cum ți se pare analogia asta? Păi, este o analogie foarte bună, mai ales că se crede că în momentul în care copilul nu s-a născut încă și este în uterul mamei, acolo este lipsit de orice grijă, este într-o stare de beatitudine totală, hormonii fericirii circulă prin sângele mamei și circulă și prin el, chiar și mama, nu? Știm și noi două că am fost și noi însărcinate și toate femeile în momentul în care sunt însărcinate sunt foarte fericite, da? Așa e. Au hormonii ai fericirii. Și copilul la fel, este foarte fericit. Iar probabil că această fericire pe care o simțim în uterul mamei, cumva ni se întipărește în subconștient și o dorim. Dorim să ajungem din nou acolo. Acolo. Și poate că Făt frumos de aceea nici n-a vrut să se nască. Da? Iată Era prea bine acolo. Iată ce frumoasă închidere are această poveste. Era prea bine acolo și ajunge tot acolo. Adică ajunge tot într-un tărâm care este ca un uter, da? În care principiul feminin este foarte puternic, este ori 3, în care îi se satisfac toate dorințele, da? Deci starea de beatitudine pe care o simte copilul în uterul mamei este comparată chiar și medical vorbind cu o stare paradisiacă. Da. Mâncare are, nu simte nevoia să mănânce, adică nu știe sentimentul de foame. Nu. Așa e. Tot el crește, dar la un moment dat se naște. Noi că nu știm ce îl determină pe copil să vină pe lume dacă e așa de bine acolo. La fel cum nu știm ce l-a determinat pe prinț să ajungă în Valea Plângerii dacă era așa de bine acolo, în tărâmul acela. Deci, practic, această poveste este
cumva, cum ai zis, sfârșitul te aduce din nou la început, de fapt. Plecarea lui de pe acel tărâm paradisiac este tot un fel de naștere. Da. La fel cum în literatura universală și moartea este văzută ca o trecere în altă viață, un alt fel de viață, da? Care este tot o naștere. Da, Asiaticii o consideră o altă trecere, un alt prag. Este primul alt prag prag. când te naști, al doilea prag când mori. Practic, sufletul este nemuritor în majoritatea culturilor și în majoritatea credințelor. Sufletul este nemuritor și el călătorește dintr-un stadiu în alt stadiu, trecând praguri. Vedem și în această poveste. El, din uterul mamei, trece pragul, se naște, după aceea trece 2 praguri, tărâmul Gheonoaiei, tărâmul Scorpiei, tărâmul Tinerețe fără bătrânețe, după aceea alt prag, Valea Plângerii, după aceea alt prag, întoarcerea acasă, după aceea alt prag, moartea. Deci prag după prag călătorim și practic ne transformăm. Cea mai mare caracteristică, cea mai importantă caracteristică a personajelor și mai ales a personajului principal într-o poveste este transformarea. Niciun personaj nu rămâne la fel la finalul cărții dacă îl raportăm cum era el la începutul. la început, da. Deci el se transformă. Pe parcursul poveștii, eroul se transformă și transformarea este cea mai importantă caracteristică. Da? Nu există transformare, nu există erou. Sau există un erou care este neinteresant. Da? Oare cât m-am transformat eu dacă eu îți povestesc că am fost să cumpăr 1 kilogram de roșii? Dar cât m-am transformat dacă îți spun că am fost pe lună și m-am întors și ce am văzut acolo? Da? Este o diferență. Este o diferență. Și încă o dată, apropo de Valea Plângerii, Făt frumos n-a vrut să se nască și plângea foarte tare. Iar după aia a ajuns în Valea Plângerii, unde l-a apucat un dor nebun de casă și a vrut să se reîntoarcă acasă. Să înțelegem, a vrut să se reîntoarcă până la urmă la sine? Da, putem să interpretăm și așa, întoarcerea în sine. Este o întoarcere acasă. Putem să interpretăm călătoria eroului nostru și o călătorie a descoperirii de sine. Da. Că poate el a vrut tinerețe fără bătrânețe, dar de fapt ce a primit? A primit o descoperire de sine. A primit descoperirea sentimentului dor. Da. Și Doar faptul acolo. că Și faptul că vrea să se întoarcă de acolo de unde a plecat, pentru că acolo a avut un sentiment pe care nu l-a regăsit în tărâmul acela, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Este specificat clar că este dorul de părinți sau de lumea din care a plecat. Practic, în orice poveste, chiar și la Joseph Campbell, care a studiat poveștile, mitologia, da. ne spune că eroul pleacă, da? Dar la final se întoarce de unde a plecat cu experiența sau cu elixirul, cu rezultatul. Deci fiecare erou pleacă pentru că are o lipsă. Îi lipsește ceva în lumea lui. În cazul nostru, lui lipsea promisiunea tatălui. Aia nu s-a îndeplinit, ce aia lipsea. Și se duce să-și o îndeplinească. În momentul în care și-a îndeplinit promisiunea, ei ce vrea să facă cu ea? Vrea să o aducă înapoi de unde a plecat. Însă ce să vezi, nu se mai poate. Pentru că între timp și lumea din care a plecat se transformă, iar filozofia care rezultă din această poveste este că totul se transformă. Dacă eu mă duc la casa părintească și mă întorc acasă la mine și peste un an, dacă mă duc din nou acasă la casa părintească, văd ceva transformat acolo, văd ceva schimbat. Da. Dacă mă întorc după 100 de ani, cum s-a întors prințul, nu numai casa este transformată, dar și societatea este transformată. Deci, practic, Joseph Campbell spune, are sintagma imposibilă întoarcere.
Adică imposibilă întoarcere a eroului. Nu te mai poți întoarce niciodată pentru că locul acela nu mai este acela total. Între timp, tu te-ai transformat și s-a transformat și el. Împreună cu tot ce era în el. Practic, drumul nu mai este un cerc, ci este practic o spirală. Pentru că întotdeauna vei ajunge în alt punct, în alt timp. Da, de fapt nu te întorci în cerc, ci aluneci pe o spirală, nu știm dacă în sus sau în jos, dar chiar și universul ăsta al nostru mare în care trăim, cu planete și constelații, este tot într-o spirală construit. Și această spirală o regăsim și în elementele de pe pământ. Da? Vezi, o sfoi pe un melc are o spirală. Multe flori sau semințe de flori, fructe. Fructe, Da. exact. Formațiuni. Au patternul, da. Galaxiile. Galaxiile sunt în spirală, da. Deci nu te mai poți întoarce de unde ai plecat total. Tu nu mai ești acela, în primul rând. Da. Și nici locul nu mai este acela și nici oamenii pe care i-ai lăsat în spate nu mai sunt aceiași. Practic totul se transformă. În legătură cu plecarea de acasă, că noi de fapt așa evoluăm, trebuie să plecăm de acasă, trebuie să ne părăsim cuibul confortabil și să ieșim în lume, să încercăm să ne căutăm, nu știu, scopul nostru, să ne căutăm fericirea sau ce-o fi ea, așa cum credem noi de cuvință. Dar la final, în orice poveste cu eroi, până la urmă, eroul se întoarce acasă și își realizează că acolo, de fapt, avea tot ce avea nevoie. Acum, extrapolând un pic așa la nivel spiritual, este vorba despre, eu așa văd, întoarcerea la tine, cum am vorbit mai înainte, întoarcerea la sine. Adică avem impresia că ce avem nevoie este undeva în exterior. Nu știu, vreau să mă duc în Asia, să fac o excursie spirituală sau ceva, să vin de acolo mai îmbogățit. Da, te îmbogățești, afli multe lucruri, dar până la urmă ce afli? Că ceea ce cauți tu este la tine. Nu trebuia să pleci nicăieri, de fapt. Doar că călătoria asta te ajută, poate, să realizezi mai repede și să nu mai alergi în van după aia, după nu știu ce. Ca să vezi că tot ce ai nevoie este, de fapt, în tine. Da, așa o să înțelegem atunci și pe budiști care stau și meditează zile în șir și călătoresc în sine, în profundurile sinelui. Bineînțeles că și călătoria în sine este o călătorie foarte importantă, dar cred că nu poți să călătorești în sine dacă nu ai călătorit prima dată în exterior, nu ți-ai luat învățămintele de acolo, nu ți-ai luat experiențele și apoi, după ce vezi că totul este ciclic, că totul se repetă, după ce vezi că există pattern-uri și așa mai departe, ultima călătorie cu siguranță este călătoria în sine. Și acolo mai ai foarte multe lucruri de descoperit. Probabil că așa cum se încheie această poveste când prințul nostru nu mai dorește să se întoarcă împreună cu calul în tărâmul acela frumos, în Edenul acela pe care tocmai l-a lăsat, cred că vrea să se întoarcă înspre sine. Pentru că el toată viața a primit din exterior, a fost un explorator, iar ultima parte a vieții, înainte să moară, el se îngroapă în sine aproape. Mai ales că povestea ne-l arată singur, el este singur, toți au murit, nu se mai poate întâlni cu nimeni, nu mai poate să schimbe o vorbă cu nimeni, este pustiu peste tot, nu există nici țipenie de om, castelul este și el bântuit de fantome și de iederă și de ierburi și atunci singura călătorie pe care poate să o mai facă este călătoria în sine, care probabil că este o călătorie atot cuprinzătoare din cauza faptului că nu mai dorește să se mai întoarcă. Îi spune calului, du-te tu, eu nu mă mai întorc acolo. Practic el își începuse pe ultima sută călătoria înspre sine, întoarcerea înspre sine. Ce a găsit acolo nu ni se mai relatează. Așa cum nici noi nu cred că mai putem să relatăm
călătoria în sine. Noi putem să relatăm doar experiențele exterioare pe care le facem, învățămintele pe care le primim, le putem da mai departe, dar călătoria în sine este ceva ultra personal, ceva ce face fiecare pentru sine, da, că de-aia este călătoria în sine, și ceva ce este doar al sinelui. Nu mai trebuie să fie împărtășit sau relatat sau analizat de către alții, pentru că fiecare va avea la un moment dat această ultimă călătorie în sine. Și din punctul ăsta de vedere este o poveste într-adevăr foarte înțeleaptă, cu un substrat filozofic foarte adânc pe finalul poveștii. Pe o notă finală vedem deci că toți trecem într-un fel sau altul prin călătoria eroului, prin acest tipar arhetipal. Plecăm din zona confortabilă, avem încercările noastre în viață, ca după aceea să ne întoarcem mai îmbogățiți, spiritual sau din punct de vedere al experienței și devenim într-adevăr mai înțelepți. Melania, ne apropiem de final. Spune-mi un gând sau o concluzie cu care ai dori să închei. Vreau să-ți spun că mi-a plăcut foarte tare să discut cu tine despre această poveste astăzi și chiar mi-ai făcut poftă și chiar vreau să ne focusăm și asupra altor povești și să le despicăm așa, să despicăm firul în patru. Un gând final ar fi pentru cei care ne ascultă să ascultăm cu atenție poveștile și să ne gândim la ele. Să nu citim 10 povești deodată, să citim una singură și să o rumegăm așa, pe îndelete. Mie îmi place să citesc poveștile, sau orice citesc, îmi place să citesc pe îndelete, să găsesc sensurile ascunse, pentru că marile capodopere au această caracteristică de a îți da foarte mult și pe un spațiu mic. Această poveste nu este o poveste lungă, Tinerețe fără bătrânețe și Viață fără de moarte. Poate să pui tu link-ul la acest podcast, poți intra și poți să o citești în maxim 10 minute. Dar după ce o citești, ai foarte multe teme de gândire. Și chiar și în timp ce citești, este o poveste care te antrenează mental și care te face să îți dai seama că îți transmite foarte multă experiență pe foarte multe paliere. Este și pentru copii și pentru adulți și gândul final și ultima frază pe care o spun este aceea că nu există povești pentru copii sau pentru adulți. Poveștile sunt pentru absolut toată lumea și nu există o vârstă la care să te apuci să citești povești sau nu există o vârstă de la care să nu mai citești povești. Poveștile pot fi citite toată viața. A fost o discuție foarte interesantă, Mela, și noi am mai pregătit așa, mental cel puțin, 2 povești cu care să venim mai încolo. Poți să le spui dacă vrei, care sunt ele. Una este Pinocchio și cealaltă este Micul Prinț. Exact. Pentru că și ele considerăm că conțin foarte multe mesaje, atât din punct de vedere educațional, cât și spiritual. Nu-i așa? Da. Practic, între educație și spiritualitate putem să punem întotdeauna un semn de egalitate. Dacă privești mai la bază, chiar așa și e. Melania, îți mulțumesc. Simt că în discuția noastră am analizat un întreg univers cu această poveste și fiecare simbol, fiecare personaj pare să ne vorbească despre viața noastră din ziua de astăzi. Dacă ar fi să luăm un singur lucru din conversația noastră de astăzi, cred că ar fi că basmul ne transmite multă înțelepciune. Important este să reușim să decodăm această înțelepciune și să reușim să o luăm cu noi în viața de zi cu zi. În rest, ne mai putem pune întrebarea ce vrem. O viață perfectă, o viață plină de o fericire iluzorie sau o viață întreagă în care să putem uni emoțiile
de bucurie cu cea de tristețe, fericirea cu suferința și așa mai departe. Una este ca un palat steril, în afara timpului, unde nu simți nicio durere, dar nicio evoluție. Cealaltă este ca o călătorie haotică, plină de bucurii și suferințe, de dor și de regăsire, dar singura care poate fi numită cu adevărat viață. Voi ce ați alege în acest moment? Perfecțiunea sau întregul? Tu ce ai alege, Melania? Eu aș alege autenticitatea și chiar Făt Frumos este un personaj autentic din toate punctele de vedere. Este pentru că el și-a făcut alegerile lui, nu? Exact. Și sper ca noi toți să avem puterea să ne facem alegerile noastre. Sper că această conversație v-a lăsat într-adevăr cu o perspectivă nouă și inedită și cu mai multă înțelegere față de propria călătorie. Îți mulțumesc pentru invitație și același lucru, toate cele bune vă doresc și eu. Mulțumim tuturor! Cu bine!